Frequency! Ce faceți, măi, băieți? Vă pregătiți de finale? Foarte bine, suntem pregătiți, dar suntem puțin stresați, tensiunea e mare. Nu e ușor. Mi se pare normal. Toată lumea trece prin asta și nivelul este foarte ridicat. Finala România Dansează cere multe de la talentul vostru și cred că voi sunteți pregătiți pentru asta. Suntem foarte pregătiți și fiți cu ochii pe noi. Bravo. Cu toți suntem cu ochii pe voi, să știi. Hai, luați premiul cel mare și să vă văd acolo. Premia Frequency! Bravo! Deci vezi, dacă te pui cu mine, îl chem pe băiatul, fii atent, băiatul care este un Deci incredibil, e și minuț, mă, cu ei. Deci este minuț. El s-a jucat cu ei. Mie dor de fata cu vioara. Mie dor de fata cu vioara. Sper să o vedem pe viitor. S-a transformat, Mihai, nu vezi? Unde? Ia-l-o. Ia-l-o. Stai așa. Mai stai. Mihai, spune de acolo, hai. Stai că poți să votezi cu piciorul, deci e bine. E ok. E foarte posibil. Nu, stai jos, că nu se poate uita Monica spre tine, că se vede de jos. Te rog frumos. Frequency! Cred, acum eu zic, nu dau cu parul. Cred, dacă vrei, stai, mai. Cred că ați câștigat România Dansează. Cred. Habar n-am. Nu votăm noi în seara asta, votează cei de acasă, din punctul meu de vedere. Strict, din punctul meu de vedere, Mihai Bendeac, ființă umană, român, CNP, 1-8, mă rog. Stai. Aveți, din partea mea, cu tot dragul, o stea galbenă. Bravo, bravo! Bravo! Mulțumim. Vă mulțumim frumos! Eu aș vrea să rămân ultimul, dacă se poate. Monica, ești invitata mea. Cerebel. Între voi doi e ceva. Un cerebel. Cerebel. Ești un adevărat gentleman, ce să mai spun. Un adevărat bărbat de casă. Un bărbat care protejează femeia. M-ai protejat, mă simt foarte bine. Mulțumesc mult de tot. Nu ca Mihai.